Cred că atunci. Imediat va fi. Da. Cred că suntem. Bună seara, dragi prieteni, și bine ați venit la evenimentul Casei Corpului Didactic din Galați, întâlnire cu Valeriu Nicolae, pe care îl salut. E, cred, primul nostru eveniment după mult timp în care avem un singur invitat și nu mai mulți, dar cum Valeriu este în sine o lume și este în sine mai mulți invitați, am considerat că e absolut suficient. Bine ai venit, Valeriu, și multe mulțumiri că ți-ai găsit timp pentru noi. Vă mulțumesc tare mult de invitație. Despre Valeriu Nicolae ar fi atât de multe de spus încât dacă m-aș apuca să spun toate lucrurile pe care aș vrea eu să le spun, probabil că el n-ar mai apuca să vorbească și ceva îmi spune că mai degrabă pe Valeriu ați vrea să-l ascultați în seara asta decât pe mine. S-a născut la 11 decembrie 1970 la Caransebeș, deci ești bănățean. Ai absolvit, da, nu e de bine sau de rău, doar constatat. E un fapt, da. Eu am un doctorat la Timișoara, deci sunt legat cumva de afectiv de partea aceea. Tu, în schimb, ai terminat facultatea la Craiova, nu? Da. Ai pornit încet, pas cu pas, provincie istorică, le-ai luat una după alta și ai făcut foarte multe lucruri în viață, după cum ai scris pe cel mai complet CV al tău pe care l-am găsit pe pagina ta, pe valeriunicolae.ro, și este un lucru remarcabil, pentru că în general în România oamenii încearcă să-și ascundă CV-urile, nu să le pună la sau măcar unii oameni încearcă să le ascundă, nu să le pune atât de evident la vedere. Ai lucrat în străinătate, ai lucrat pe un vas de croazieră, ai fost tâmplar, ai fost lucrător necalificat, nu? Ai fost programator, ai lucrat cu Microsoft, ai fost oficial în cadrul 1, ai fost reprezentant special Secretariatului General al Consiliului Europei pe problemele romilor, ai fost secretar de stat, consilier de stat. Ai ajuns la un moment dat într-un portbagaj, am văzut astăzi, da. Și o să mai revenim la portbagajul ăla, pentru că eu nu cunosc foarte mulți oameni care după ce au ajuns într-un portbagaj au mai vrut să facă altceva decât, știu eu, plantate panseluțe într-o grădină undeva, mai știu eu cum. E în mod clar o poveste pe care cred că dacă un regizor ar fi pus într-un film toate întâmplările astea, l-am fi acuzat de lipsă de realism. Am fi zis, băi, e prea mult, încarci prea tare personajul ăla. Ultima pățanie, care probabil a fost cumva și dureroasă pentru tine și la care de asemenea o să vreau să mai revenim la un moment dat, e faptul că ai ratat foarte la mustață intrarea în Parlamentul României. La mustață însemnând, dacă bine îmi amintesc, 17 voturi. Și 17 voturi care, mă rog, nu știm dacă chiar au lipsit sau pur și simplu nu le-am numărat când trebuia, în timp util. Cu alte cuvinte, Valeriu Nicolae e un spectacol și din punctul nostru de vedere unul bun și pentru mulți dintre noi un model uman, social, moral și exact în calitatea asta Valeriu te-am invitat în seara asta. Prima întrebare care sigur o să vină din partea mea, să încurajez foarte mult pe participanții la conversații, așa cum fac de fiecare dată, să pună întrebări, să facă cât mai dinamic și mai activ evenimentul nostru. Avem profesori, avem preci, elevi și studenți printre noi și ca de fiecare dată vom încerca să nu batem apa în ghiot, ci să punem degetul pe lucruri mai mult sau mai puțin sensibile din educație, pentru că asta suntem în primul rând, profesori.
Dar o să încep cu cea mai ușoară întrebare a serii, și anume cum, când ai avut timp să faci toate astea și cum ai ajuns să faci toate lucrurile astea? Adică e nevoie de anumită structură temperamentală sau de, nu știu, să fii un pic șucat așa pe valurile hazardului, de ambele? Cum s-a întâmplat să faci atât de multe lucruri în atât de multe locuri, în atât de puțini ani? Cred că m-a ajutat foarte tare faptul că am fost foarte sărac și am venit într-o familie destul de dificilă, adică taică mea alcoolic, maică mea țigancă, deci cu tensiuni grave în familie. Și asta m-a ajutat foarte tare în mod, adică paradoxal, că m-a obligat să încerc să fac tot ce pot, să scap de sărăcie, să... Și am avut, bine, e o chestie care probabil vine de la maică mea, sunt extrem de competitiv. Deci, dacă îmi spune cineva că nu pot să fac ceva, partea aia mă excită, bine, deci încerc să fac ceea ce lumea crede că n-aș putea să fac. Dar e și eu foarte obositor să fii atât de competitiv. E obositor cu oamenii din jur. La început mi-am distrus echipele. Mi-a luat ceva până să mă maturizez, să-mi dau seama că am nevoie să am grijă de oamenii din jurul meu și că, de fapt, oamenii din jurul meu sunt mult mai importanți decât orice altceva pentru a reuși să fac ceva. Și apetitul ăsta de a o da în bară, fără să mi se pare că e nimic greșit în a o da în bară. Deci asta iarăși m-a ajutat foarte mult. Că dacă... Adică așteptările mele mai prost decât am trăit, eu n-aveam cum să trăiesc. Așa că mi-am permis să o da în bară de o grămadă de ori. Și de fiecare dată am încercat să învăț din... datul ăla în bară, adică dacă tot mi-am făcut un cucui, măcar să văd cum mi l-am făcut și să înțeleg de ce mi l-am făcut, să înțeleg dacă mai merită să mai fac o dată sau nu. Și cred că asta. Și mama m-a ajutat foarte mult. Mama e o stihie. Deci are o energie fabuloasă și nu mi-a admis niciodată niciun fel de scuze. Că am avut și niște profesori senzaționali, am avut și câțiva idioți, câțiva rasiști, dar mama n-a admis niciodată niciun fel de scuză. Deci n-a admis nimic. Că nu am avut bani de meditații, foarte bine. Te străduiești mai mult. Orice era, dacă muncești mai mult, o să-ți iasă. Cam asta. Și că am admis foarte rapid că pot să fiu idiot în orice moment. Deci mi-am dat seama de asta pe undeva pe la 30 de ani. Și a venit așa, cu o ușurare. Deci, bă, stai, că pot să fiu prost oricând și nu trebuie să demonstrez nimănui că nici cel mai deștept, nici cel mai bun, nici cel mai frumos. Ăsta sunt și încercăm să devenim un pic mai buni în fiecare an. Dacă reușim, atunci am câștigat. Ok. Și dacă ar fi cumva să pun întrebarea asta așa ca prof, în primul rând, pentru că eu, spirit competitiv, am văzut foarte mult în școala românească. De fapt, eu cred că un pic prea mult, dar în același timp, cumva, spiritul ăsta competitiv nu se transferă în afara competițiilor pur școlare. E, pare să fie dublat așa, de un pic de, mai degrabă, de un pic de apatie socială sau de dezinteres. Sigur, n-aș generaliza, însă Mă întreb pur și simplu, e nevoie oare să te naști neapărat într-o condiții din astea foarte grele, așa cum le-ai descris tu, sau și cumva să vezi, hai să zicem, abisul, ca să te vaccinezi cumva împotriva greutăților vieții, sau există și o... poate o rețetă, nu știu, mă feresc de cuvântul ăsta, dar niște căi pe care le-am putea arăta elevilor noștri și pe care ni le-am putea arăta nouă. Practic, tehnic, ca să zic așa, ce ne-ai recomandat? Oameni ca, uite, nu știu, pe
marea majoritate a celor care sunt, nu știu, pe tine te-am urmărit. M-am urmărit-o și pe Monica Mocanu. Deci oameni ca voi. Și pe mine, cred că lucrurile care m-au schimbat interacțiunile cu oameni senzaționali, oameni mult mai buni ca mine, care m-au făcut să vreau să fiu mai bun. Și am avut foarte mulți, am avut câțiva profesori senzaționali, deci care, în ciuda faptului că eu eram un tip dificil, adică nu prea refuz autoritatea, eram tot timpul pus pe șoti, voiam să râd grămadă. În școală eram teribil că încercam să învăț lecțiile înainte, deci citeam tot ce pot să citesc ca să-mi umilesc profesorii, într-un fel. Și eram continuu, era o frustrare acolo, că mă cred, adică eram destul de deșteptuți, dar nu aveam aceleași șanse ca celorlalți și asta mă făcea să fiu și un pic afurisit. Și cred că asta m-a ajutat foarte mult. Profesori foarte buni, foarte înțelepți, așa, și cu dragoste de profesorat, care au avut răbdare cu mine și pe care nu i-a interesat din ce familie vin, și nu au învățat să mă înțeleagă, să râdă cu mine, să înțeleagă apetitul meu ăsta, să mă joc continuu. Cred că asta. Oameni ca voi. Deci avem nevoie de mult. Eu aș vedea, deci cred că dacă clasa noastră politică ar fi înlocuită, dacă am înlocui avocații ăștia foarte agresivi, câteodată mitocani și de cele mai multe ori sociopați, cu profesori ca voi, cred că ne-am însănătoșit rapid. Se aude un bip continuu așa. E de la mine sau de la Cred voi? că de la mine, Ok, bun. Deci nu se aude și la voi, nu? ba da, la uci eu, dar nu știu, Ok. Stai să vedem că atunci facem ce o să... Probabil e de la mine. da, te ascult, Valeriu, și sigur, tu spui lucrurile astea cu oarecare modestie și un oarecare firesc așa care se simte evident, însă mie nu mi se par absolut deloc lucruri ușor de făcut. De fapt, cum să spun, mie mi se pare teribil, teribil de greu ceea ce faci tu, pentru că dacă stăm să ne gândim, pariul ăsta continuu care pare viața ta, adică eu sunt unul și uite, pot să mă lupt cu niște lucruri care sunt mult, mult mai mari decât mine și uite, chiar am șanse și chiar schimb lucrurile. Acum, tu ai lucrat și la nivel, să zic, la nivel structural cumva, ai avut șansa să schimbi cumva tiparele de interacțiune socială, să spunem așa, dar cumva munca poate cea mai spectaculoasă și poate munca cea mai iubitoare pe care ai făcut-o a fost acolo jos, la firul ierbii. Spune-ne despre proiectul tău din Ferentari, câteva lucruri. Nu mai e, mă bucur că nu mai e numai în Ferentari. Deci acum suntem și în 7 sate din Argeș și încet încet îl extindem. Dar întreaga idee a pornit de la obsesia mea pentru filozofie și citeam chestii de societate bună și un chinez mi-a dat cu ceva în cap și mi-a spus încă noi discutăm lucruri filozofice, încă ne permitem să le facem și de fapt niciunul dintre noi nu suntem în stare să încercăm să facem o societate bună acolo unde ar trebui să încercăm, în locurile cele mai dure. Și aia a fost chestia aia, mi-ai spus că nu pot, hai să încerc să o fac. Și a fost dur. Deci m-am dus în Ferentari, pe Alea Drogurilor, asta e zona cea mai dificilă din Ferentari. Și a fost destul de greu. Și mi-am luat, adică prima oară am pornit cu tot felul de idei proaste.
crezut că dacă îi ajut pe copii la teme o să funcționeze. Până la urmă m-am obligat să gândesc ca un copil, ce mi-ar place mie să, dacă aș fi un copil care trăiesc acolo. Și am început să fac fotbal cu ei. Și am găsit niște tricouri UEFA și am început să-i duc să-i antrenez la fotbal. Și așa încet, încet i-am prins într-o disciplină și a început să funcționeze. Încet, încet am început să scoatem copiii de pe droguri. Cel a fost un succes mare. După aceea nu ne-au mai murit copii. Și ăla a fost un succes. Adică atunci, deci a fost, cred că primul an în care nu am murit niciun copil, a fost așa o chestie de asta. Am zis, ăsta e că începe să funcționeze ceva. Și acum sunt deja, sunt 4-5 ani de când n-am mai murit niciun copil Dar din de ce? cauza De ce nu abuzuri le-a pe droguri. abuzuri pe Overdoză, da. Și da, și m-am obișnuit și cu șobolanii, și cu mirosurile alea, și cu păduc, și cu lumea din jur, și cu abuzuri de tot felul. Am început să văd, adică am început să văd copii care începeau să iasă din ghetto. Și asta. A fost greu că a trebuit să mă forțez mental să nu mai am weekenduri. Deci noi ne-am tăiat weekendurile. Deci am zis, băi, asta înseamnă că dacă ne apucăm de treaba asta, minim 5 ani o să avem weekenduri, că noi lucrăm cu copiii în principal în weekenduri. Și a fost, partea aia a fost grea, să mă hotărăsc că renunț la weekenduri și renunț practic la vacanțe. Dar satisfacția a fost enormă. Deci nu se compară nimic cu satisfacția pe care am avut-o și pe care o am cu copiii ăștia. De exemplu, astă seară am fost și am distribuit mâncare și, bine, eu cert copiii, îi laud pe unii, cert pe alții. Și așa mi-a crescut inima mine că Nicoleta, o puștoaică care nimeni nu-i dat nicio șansă. Deci, taică s-a murit acum vreo 5-6 luni din abuz de droguri, mai că s-a, nu știe să citească. Sunt 4 copii și Nicoleta se ține de carte așa cu disperare în ultima, deși o pierdusem la un moment dat. Bine, și asta e o chestie, încă din când în când las copii, adică îi las, zic gata, nu mai, deci nu mai lucrez cu voi, încă știu că trebuie să fac lucrul ăsta, e foarte greu să-l fac și îți revin după aia. E, și Nicoleta a revenit și acum a revenit foarte bine. Mi-a fost foarte drag așa, să o văd pe Nicoleta, care acum are 16 ani, care mă chinui de la 7 ani, deci de 9 ani mă chinui cu ce mi-am luat din partea lui tată și din partea lui maică, mai în jurături, să văd că familia e cumva ok. Deci, și că încă, cum să zic, sunt și sănătoși, sunt încă în școală. Asta m-a bucurat foarte tare. Și chestiile astea nu se pot compara, adică satisfacția asta nu s-a comparat cu nimic din ce am reușit eu. Bine, cu excepția când dădeam de sus, când jucam basket. Deci, la 1,73 era o super satisfacție. Da, eu unul ascult așa un pic cu gura căscată și presupun că mulți dintre colegii mei, pentru că distopia asta pe care o creionezi și care e acolo, după colț, e aici, în același spațiu cu noi, pare la an lumină de dezbaterile care par importante în educație în momentul de față. Pentru că în avangard, acolo, la spumă, la lumea bună, discutăm despre starea de bine a elevilor, discutăm despre cum să îi motivăm, cum să obținem motivație durabilă și așa mai departe. Iar tu vii și ne spui despre faptul că te-ai bucurat foarte mult când n-a mai murit niciun copil sau când un copil pierdut nu știu câți ani a revenit cu chef de carte. Pare literalmente un univers paralel și mă bucur foarte mult că avem ocazia să-l aducem aici pentru că universul ăsta există, se poate de concret și mie mi se pare așa că e un soi de reproș viu la adresa tot ceea ce n-am putut să facem sau n-au putut cei care ar fi putut în toți
în toți anii ăștia. Doamna Irina Ionescu pune o întrebare și e o întrebare pe care aș pus-o și eu. Și întreabă așa, cum faceți să nu dezarmați? De multe ori rezultatele nu sunt cele dorite. De multe ori ați simțit că nu are rost, în afară de spirit competitiv, care ar fi modalitatea să mergi mai departe? Și înainte să-ți las răspunsul, vreau să spun că eu nu, câteodată, nu mă feresc, nu mă turisesc, te folosesc așa în cadrul unei vechi tehnici stoice de motivare, știi că Seneca recomanda să, până nu ești complet stăpân pe tine, să te gândești la ce-ar face unul mai tare ca tine. Și uneori recunosc că mă întreb, băi, oare Valer Nicolae ce-ar face în situația asta? Și într-o seară îmi amintesc că ți-am văzut o postare pe Facebook și eu te citesc în mod regulat, care era de o deznădejde cumplită. Adică ce spuneai acolo era practic că tu nu crezi că ceva structural și substanțial va putea fi schimbat în perioada următoare. Pentru că toată, hai să spunem, încrengătura și toate potinele astea politice și toate încuscririle și rudeniile și rețelele de interese sunt atât de puternice încât probabil nu vom putea schimba nimic. Și i-am citit soției mele mesajul ăla și am zis, băi, eu cred că de mâine Valeriu renunță la chestia asta, pentru că nu poți să simți, să gândești așa și să mergi mai departe. Și a doua zi m-am trezit tot cu o postare de-a ta care anunța la fel de firesc ca și precedenta că ați continuat, că ai mai fost nu știu unde, că ai mai luat nu știu ce copiilor. Și ala a fost un moment de șoc pentru mine. Adică, totuși, undeva e un secret. Cum continui după ce ajungi atât de jos, motivațional? Treaba e că... Bine, și asta e enervant. Sunt undeva la 18% din toți oamenii care se nasc cu ce se numește creier pozitiv. Deci, avem un exces de serotonină. Nu ne funcționează bine chestiile alea care absorb serotonina nu funcționează ca lumea și noi suntem cam fericiți. Și perioadele noastre de așa de supăr sunt foarte scurte. Lucru care e extrem de enervant. Deci încă mă supăr și lumea așteaptă, băi, stai că s-a supărat ăsta, durează ceva. Și peste 2-3 minute iarăși îmi vine să râd. Deci, bă, stai, ce dracule am avut de să m-am supărat. Deci nu, sigur că simt din când în când că lucrurile nu au rost, dar nu m-am simțit niciodată bătut. Deci n-am simțit niciodată, băi, că am făcut, cum să zic, că nu mai am o șansă. Cred că e bine să, adică pentru mine bine funcționează chestia asta să disec cum sunt, să-mi disec prostiile, să încerc să mă examinez foarte rece, să încerc să-mi examinez și ceea ce fac foarte rece. Încă asta mă ajută. Deci mă ajută foarte tare când îmi dau seama că am dat-o în bar. Că, băi, uite, am crezut asta și am fost cam prost și poate ar fi bine să mă schimb. Iar oamenii din jurul meu sunt fabuloși. Deci, nu știu, cred că cel mai bun, așa, de departe, cel mai bun lucru pe care l-am făcut eu, și nu știu cum l-am făcut, deci asta nu pot, n-am o rețetă, e asta, că am reușit să aduc oameni în jurul meu care sunt senzaționali. Foarte, deci mă inspiră o mulțime de oameni. Și asta nu prea îmi dă ocazia să mă lenevesc deloc. Că crez așteptări mari și foarte mari și m-am obișnuit să crez așteptările astea și să încerc să le fac față. Că, bine, câteodată mă mai enervează că toată lumea se așteaptă să fac numai eu câte o chestie și atunci mai zic, bă, dar tot eu, hai mai, o încep eu, dar hai să mai facem și așa. Da, asta e, comunitatea asta din jurul meu, comunitatea de la Casa Bună, e foarte, foarte faină și dă foarte multă energie. Recunosc că
Da, recunosc că m-am gândit și eu la asta, să spun, fără niciun fel de reținere, n-a să spune. M-am gândit și eu că trebuie să fie ceva neurologic la mijloc. Am zis, băi, probabil că amigdala nu funcționează cum trebuie sau sistemul serotoninic sau ceea ce, da, e hate, Jonathan Haidt numea loterie corticală chestia Da, asta și exact, la da. loteria corticală, da, câștigă, Câștigăm. să spunem așa, da. Mai avem întrebări. Apropo, să știți că puteți să întrebați și prin viu grai, adică dacă vreți să intrați în direct și să întrebați vocea, ceea ce aveți de întrebat, din punctul meu de vedere, e absolut ok și e poate chiar preferabil, ca să spunem așa. Luiza Mușat întreabă așa, doamna Luiza Mușat întreabă așa, care crezi tu că e cea mai importantă calitate pe care ar trebui să o aibă un profesor pentru a ajunge la inima unui copil catalogat drept dificil, astfel încât educația să ajungă să-i schimbe destinul? Să poată să se joace. Dacă poți să te joci, cred că întotdeauna, deci dacă poți să te pui în mintea copilului ăla, întotdeauna poți să câștigi. Până acum nu am avut niciun copil care să nu reușesc să-l atrag în ceva. Și vorbesc serios, deci nu, și bine, sunt, nu știu câți dintre oamenii de la Casa Bună ne urmăresc, dar, de exemplu, Antonio Laru, care e un copil foarte deștept, dar extrem de dificil, trebuie să ai răbdare să nu înțelegi, adică să pricep cum funcționează creierașul ăla lui, că e foarte dificil. Dar dacă ai înțeles ce îl pasionează în momentul ăla, încă sunt, în general, copiii care sunt dificili, schimbau deficit de atenție și se plictisesc foarte, foarte repede. Și dacă ești, înțelegi că e nevoie să ai stimulente multiple, atunci funcționează. Dar, bine, întrebarea grea e dacă avem capacitatea necesară să ne ocupăm de fiecare copil așa cum merită, încă, da. Într-o clasă cu 30 de copii, jalnic. Chiar noi nu avem profesori asistenți care să lucreze cu cei mai dificili copii. Nu sunteți plătiți nici de departe pe cum ar trebui să fiți plătiți. O mulțime de lucruri acolo care nu funcționează. Deci, noi ne permitem, eu am descoperit peste 800 de familii care sunt plătite cu peste 100.000 de euro de statul român pentru niște lucruri care nu merită banii ăia în niciun caz. Mie mi-ar place foarte tare ca principal, adică să ne ducem într-adevăr la ăia 6% din buget să fie cheltuit pe educație, să investim în profesori de așa cum trebuie, nu să investim în directori puși acolo politic, ci în profesori pasionați, să răsplătim performanța și performanța poți să o răsplătești nu profesorii, deci nu profesorii care lucrează la cel mai bune licee, mi se pare că sunt cei mai performanți, ci să stimulezi profesorii să lucreze în cele mai dificile locuri pentru a aduce cumva, încă e mult mai important să scoatem, să scăpăm de cei 45% de analfabeți funcționali decât să avem doi olimpici internaționali. Deci, da. Mulțumesc mult de răspuns, chiar mă ajută. Mulțumesc mult. Plăcere. Monica, zici că vrei să întrebi cu vorba ceva, te ascultăm. Hei, Monica! Bună Dai, seara, vorbe. salut! Care Studii! Suntem mai mulți care suntem. Nu avem angajați nevoie la TECAT. Dacă avea vreo facultate, studii superioare, calificare, pe informatician era bine. Dar nu poți să ia amenințare că s-a scris. Da. Avem un microfon pornit. La Nicoleta Alexandru în gură. Pentru 4-6 de milioane, vedeai. Un pic. Da.
Pentru că faci fișa de la că nu mai știu, alo. Mai poți să mă joc după ce termin? Tu n-ai venit la stat pe tine? Mai un pic. Scuze, fac pipi. Dar nu știu, Cosmin, poate mă ajut tu puțin. S-a plecat în învățământ. A plecat după aia. Cine aș zis? Da, și era gata, gata să-i zic pe doamna Stoicapul. Înțelegi? Și... gata, cred că am înflat. Ok. Yay! Momentul realist. Deblochează-o pe Monica acum? Da. Momentul am adunat toate forțele ca să mă, să mă blocheze. Da, Monica, te ascultăm. Am auzit, vedeți, auzim ce se întâmplă în realitate, de fapt în spatele tuturor camerelor acestora. Salut, bună seara tuturor. Eu vroiam să întreb ceva, dar o să fac o introducere la întrebarea mea, pentru că cred, întrebau colegii noștri, eu îl cunosc mai de mult pe Valeriu, cred că se fac vreo peste 10 ani, cred. Și am... 14. Uite, cineva știe să calculeze. Și... acum câțiva ani eram și eu cumva într-o anumită circunstanță în preajma acelor sesiuni de fotbal din Ferentari și aș vrea să dau un singur exemplu legat de felul în care acolo s-au încercat mai multe variante de atragere a copiilor pentru a sta mai mult în școală, pentru a participa la sesiunile educative și anume clubul de dans. Copii din, cred că din toată lumea, dar am sentimentul că acei copii din cartierul aveau un talent incredibil pentru dans. Am participat, la un dat și la o sesiune de selecție a lor pentru a intra în trupa de breakdancing și ăsta era un lucru foarte încurajator. Mi-amintesc că la un dat am combinat sesiune de dans, era o trupă pe care eu admirau foarte mult și care veneau în fiecare săptămână și făceau sesiuni de pregătire cu ei. Nu mai știu dacă mai funcționează acum secvența asta, Valeriu? Nu, din cauza pandemiei nu, dar asta a fost una foarte bună. Deci dans sportiv a funcționat fabulos. Așa că, da. Ei dansau pe toate lucrurile. numai ocazia să fie. Și cred că întrebau colegii noștri care ar fi niște rețete secrete. Cred că nu știu dacă sunt neapărat niște rețete, cred că în cazul tău se adună mai multe lucruri și dau unul. Și anume că eu cred că ei în tine, copiii care te-au cunoscut, au văzut pe de-o parte faptul că tu aveai și un succes înspăimântător pentru ei. Folosesc înspăimântător la nivelul de succes social, adică tu ești o persoană care, pe de-o parte, venea și stătea cu ei și se întâlnea cu ei și le vorbea foarte deschis, fără niciun fel de ipocrizie. Și, pe de altă parte, erai o persoană, sau ești o persoană publică, călătorești în tot felul de locuri și cred că copiii cu care te-ai intersectat și familia acelea, pentru ei, era, sau este, o chestiune foarte... dătătoare de încredere, adică faptul că tu, o persoană și oamenii din, pe care ai strâns în jurul tău, pe care ei nu i-ar întâlni, de fapt, așa de simplu, vin și le dau încrederea pe care statul le-a luat-o. Adică oamenii pe care îi întâlnești, în general, oamenii din România, nu mai au deloc încredere în ceea ce le oferă societatea, școala, statul și vin niște oameni care, repetitiv, fără să se împiedice în eșec, rămân alături de ei. Cred că asta este și cred că și asta este un lucru pe care merită să-l luăm în calcul atunci când încercăm să găsim niște rețete sau niște lucruri pe care am putea să le luăm în calcul. Nu știu dacă ai ceva de comentat, Valeriu, legat de asta. Nu, dar cred că oamenii schimbă lucrurile, deci nu rețetele. Deci, cu cât sunt oamenii mai pasionați de ceea ce fac, cu atât mai
succesul e mai mare. Da, numai că este și curajul de a nu te lăsa răpus de tot felul de obstacole care sunt la care am sentimentul că pe tine cu cât sunt mai mari, cu atât ambiția de a le depăși creșterea la fel de tare. Ok. Am și eu o întrebare cumva sau mai degrabă da, nu o curiozitate, o dorință de a deschide puțin subiectul, cum facem să multiplicăm cumva în plan local acțiuni asemănătoare sau acțiuni pe care oamenii din locuri în care sunt probleme serioase ar putea să le atingă sau să se apuce de ele. Pentru că multă lume te admiră, multă lume citește articolele pe care le scrii și asta iarăși e un lucru important, faptul că tu ai putut să vorbești atât de deschis despre lucrurile acestea în articolele pe care le-ai scris și asta e un lucru prin care ai ajuns la foarte multă lume. Acum ai introdus hashtag-ul pâș-pâș, dacă ai putea să ne spui câteva lucruri despre asta. Dacă lucrul ăsta ar putea să inspire sau să facă ca genul ăsta de inițiative, nu neapărat să fie multiplicat, dar să dea curaj oamenilor să creadă că pot să facă și ei lucruri oricât de mici până la urmă. Visul meu cam ăsta ar fi să-mi petrec o bună parte din timpul pe care îl am încercând să ajut cu ce pot eu oameni care deja fac bine. Și de aici e ideea asta de puș-puș, să facem un pic de bine. Acum ne apucăm deci am descoperit că bine, eu sunt obsedat de o chestie care se numește Nexus. Deci încerc să găsesc ce ar schimba, ce lucru aș putea eu să fac cu resursele puține pe care le am, în așa fel încât să schimb ceva îndeajuns de mult încât să fie posibil alți pași. Și acum am descoperit, plimbându-mă prin satele astea din Argeș, că la sfârșitul unui an de online, bine, și asta e iarăși o discuție complicată, cum educația online, din păcate, crește foarte mult diferența între copiii buni și copiii care nu au resurse. Am descoperit că foarte mulți din copiii ăștia, nu numai că n-au avut niciodată control oftalmologic, dar ei nici n-au văzut niciodată cum ar trebui să se vadă. Deci ei nu știu cum se vede în realitate. Adică cum ar trebui să vezi clar. Și ne apucăm acum de facem caravană oftalmologică. Deci m-am chinuit, m-am rugat o grămadă de lume, fac rost de aparate, mă duc cu 2-3 oftalmologi și putem, am ajuns, deci cu tot, așa o să ajungem, suntem capabili să facem ochelari la 20 de lei. Atâta o să ne coste perechea de ochelari. Și vrem... Pot să comand și eu. Da. Nu, dar serios, deci e înspăimântător. Deci cât de mulți copii nu citesc încă, pentru ei e îngrozitor de greu să citească. Și mai ales în rural nu i-a dus nimeni, deci na, vorbim Nucșoara. În Slatina, în Nucșoara, cel mai apropiat cabinet oftalmologic e la 50 de kilometri. Marea majoritate a părinților trăiesc din munci, așa, la fân, la cules de mere, la ce e pe acolo, deci. Să ai bani să duci cu un copil la control oftalmologic e foarte greu. Vorbim aici, deci numai în satele ăla, deci în 7 sate, vorbim de minim 200 de copii care au nevoie de ochelari. Sunt 3.000 și ceva de UAT-uri. Sunt vreo 3.000 de sate. O bună parte dintre ele sunt în aceeași situație, mai ales satele astea de pe lângă munte, satele foarte sărace. Și încerc, acum mă chinui, sper să o să ne reușească, mă chinui, mâine am discutat cu Federația Română de Fotbal, am discutat cu Humanitas, să facem un pâș-pâș cu cititul.
Puși, învățăm să citim. Sau reînvățăm să citim. Reînvățăm plăcerea cititului. Să stea tot felul bine. Încerc să-l conving pe Smiley să-mi dea un pic de timp să stea să citească cu un copil. Deci, să facem zoom-uri, că tot arma ne... așa, facem zoom-uri și începem să citim o carte. Dar nu cărți de la... Îmi pare rău că zic asta, că poate sunteți profesor de română. Nu cărți din alea tâmpite, decât să mor de... Mie mi-e groază să citesc Rebreanu, da, unui copil de clasa a șaptea. Sau, deci, n-ai cum să chinui copiii ăia să citească toate tâmpenile alea. Deci, cu scuzele de rigoare, la Medeleni e o prostie. Deci, valoarea literară la Medeleni e zero. Așa cum e și la Ion și toate prostiile pe care chinuim pe copiii ăia să le citească. Dacă vrem ca copiii să citească cu plăcere, trebuie să găsim cărți care scrise pentru ei. Din păcate, curicula noastră încă e din anii 50. Citim neamul Șoimărești. Ce o să înțeleagă un copil din neamul Șoimărești? Nu are nicio relație cu neamul Șoimărești. Bă, și asta încercăm să facem. Da, îți mărturisesc că unul dintre scopurile, sper eu, prea ambițios ale întâlnirii din seara asta, e ca la final oamenii să nu spună doar bravo, că asta vor spune. Cu gura sau în mintea lor, nu cred că cineva întreg la cap poate să zică altceva decât bravo și impresionat. Însă, lucrul de care mă tem e ca după, hai să zicem, partea de propoziție care urmează după acest bravo. Pentru că după acest bravo poate să urmeze o completare de genul bravo, dar eu n-aș putea sau mie mi-e imposibil să fac așa ceva. E minunat ce face Valeriu, dar și urmează darul ăla după care vin scuzele. Sau am putea spune foarte ok, hai să fac și eu puș-pușul ăsta. Acum, ca să fiu sincer, Valeriu, eu cred că mulți profesori fac elemente de puș-puș, ca să spunem așa. Așa e. Și cu toate astea, hai să zicem așa, rezultatele noastre nu știu dacă au fost vreodată atât de impresionante ca ale tale. Și eu bănuiesc că, mă rog, aici e o teorie pe care eu o am și sper ca lumea să aibă răbdare 3 minute să o explic. Eu cred că, dincolo de faptele astea bune, dacă eu înțeleg bine, puș-pușul ăsta e o variantă a ordinului Linguriței, nu a lui Amos Oz, că și el spunea, da, că în principiu când poți să faci binele cu lingurița, în esență poți să decizi ori că nu merită, da, și atunci te abții, ori că merită și torni un pic de bine cu lingurița în marea rău din jur. Eu cred că mulți profesori sunt cumva în ordinul Linguriței și fac deja binele ăsta cu lingurița. Însă pe mine mă bântuie, îți mărturisesc de ceva vreme o idee, care nu știu cât e de corectă, poate dezbatem un pic în seara asta aici, că de fapt, faptul că reușim să facem un pic de bine acolo în jurul nostru, atât cât putem, unii mai mult, alții mai puțin, funcționează uneori și ca o modalitate, dacă vrei, de neutralizare morală cumva. Adică ne simțim cumva bine pentru că facem asta. Considerăm că avem rost și că cumva, hai să zicem, moral suntem acoperiți. Și închidem poate ochii la rele mai structurale și mai profunde. La tine, în mod clar, nu e doar partea asta de puș-puș și de bine contextual, să spune. Și există și o dimensiune verticală, există o dimensiune morală, de caracter, cum să spun, de virtute, până la urmă. Cred că ăsta e termenul anticorect. Ori aici eu simt o puternică amorțire în sistemul educațional românesc. Și iarăși recunosc că de mult timp mă bate gândul despre ce am putea face ca să trezim cumva conștiința asta morală
și pe verticală, nu mai pe orizontală. Să se manifeste nu numai în faptele bune pe care le facem, ci și într-o profesorime poate mai principială, mai fermă, mai capabilă să pună degetul pe rele mai structurale ale sistemului. Cum ți se pare gândul ăsta al meu? Are vreo bază sau... Ne frământă același lucru și o să înfrământa de aceeași chestie. Să ai o coloană vertebrală doare. Adică e multă presiune, ți se pun multe încărcări și e mult mai ușor să fii tărătoare. Adică e mult mai simplu fără ea. E, treaba e că avem nevoie de... Și, pentru mine, eu pot să-mi permit asta. Adică, cumva, am un confort ăsta în cap că, bă, pot să fac orice vreau și că nu depind de nimeni și că nu depind de nimeni și pot să fac tot ce vreau, atunci se merită să fac ceea ce fac. Adică merită să risc drumul asta de popularitate, orice chestie pe care o am, pentru a încerca să fac mai mult, mai multe lucruri bine, în bine. Adică bine, treaba e complicat, de asta e foarte bine că sunt mulți oameni în jurul meu, că nu întotdeauna binele pe care îl imaginez eu e chiar bine. Și e important să ai ceea ce zic eu, retim. Deci am câțiva oameni în jurul meu care mă iau la șuturi de fiecare dată când mai îmi trece mie câte o idee, tocmai pentru a încercat să-mi controlez mârlănia din mine, oportunismul, toate alea care sunt acolo. Deci toți demonii aia pe care clar îi am în mine. Sunt nevoia de atenție. Și funcționează. Deci a funcționat foarte bine. În ultimii ani a funcționat chiar bine, bine. Dar e un pic arogant, că eu am confortul ăsta material care îmi permite să fac orice. Deci, dacă în momentul de față n-aș mai avea nimic de lucru, deci nu m-ar mai angaja nimeni, aș putea să trăiesc până la 90 de ani, la cum cheltuiesc acum, fără să mai fac nimic. Deci, nu am... Și nevoile mele sunt puține. Deci, eu visez tot timpul că o să... a reușit să-mi citesc toate cărțile. Eu am calculat și cred că 90 de ani nu mi-ar ajunge, mai ales la ritmul actual. Eu reușesc încă să citesc două cărți pe săptămână, dar tot cumpăr peste. Deci asta e singura parte proastă, că continui să cumpăr mai multe cărți decât citesc. Da, absolut. Da, e... Ai tot făcut referire la câteva dintre principiile tale, nu știu dacă tu ți amintești, dar le-ai adunat la un moment dat într-o postare, căreia, uite, fac mărturisirea asta acum în direct, eu am copiat-o și am folosit-o de câteva ori în trainingurile mele cu profesori și cu elevii mei. N-am zis că vine de la tine, pentru că nu-și cerusem acordul, dar am zis, uite, am găsit chestia asta la un om pe care îl admir foarte mult, și nu pot să vă zic cine e, că oricum nu prea contează în momentul ăsta, dar important e să vedeți principiile astea. Erau 15 lucruri pe care le-ai pus acolo într-o postare. Le am în celălalt laptop, de-aia nu pot să demonstrez pe ele acum, dar le am și în cap. Și sunt acolo într-adevăr niște lucruri impresionante. De exemplu, ideea asta la care tot revii, că trebuie să ne acceptăm starea de prostie naturală, pentru că în mod natural suntem mai aproape de prostie decât de omniștiență, în mod clar. Da, evident, da. Faptul că avem tendința de a fi tot timpul, spuneai la un moment dat acolo, să-ți controlezi activ tendințele ipocrite. Faptul că suntem toți structural ipocriți și că e nevoie de curajul de a te vedea cum ești ca să poți să lupți împotriva lucrurilor ăsta. Ultima era, pe aia recunosc că am ținut-o foarte aproape de inimă, spuneai așa, să nu te temi de conflict. Pentru că, într-adevăr, eu trei sferturi din viață m-am temut de conflict și multă lume a profitat de chestia asta. Nici acum nu-mi place, dar nu mă mai tem de el. Adică dacă trebuie să-l am,
pentru a fi de partea bună a lucrurilor, atunci asta e. Să nu fie teamă să fii perceput radical, deci vezi nici decalogul lui Moise, nu știu chiar așa bine, să nu fie teamă să fii perceput radical, dar ca fiind radical, însă în realitate să fii nuanțat și empatic. Sunt acolo, din punctul meu de vedere, lucruri care conturează foarte bine un portret moral, să zic, de dorit. Ceea ce Andrei Cornea numea în recenta lui carte excepția regula rectitudine, adică aia pe care nu poți să fii perfect pe ea întotdeauna, dar trebuie să o ai acolo în fața ochilor. Și nu pot să nu mă uit că foarte mulți dintre oamenii care au avut de-a lungul anilor decizii în mână, care ar fi putut să schimbe cumva lucrurile în învățământ, erau taman invers. Cu pretenții de omniștiență, cu, mă rog, da, invers, cred că ăsta este cuvântul. Și mă întreb oare cum să facem ca modelul ăsta, care până la urmă merge pe, e un model de onestitate și de acceptare a vulnerabilității proprii, să devină până la urmă dominant la oamenii care au lider, poziții de lider, într-un fel sau altul și la diferite nivele. Aici e o chestie de stimulent. Adică stimulentul oportuniștilor, mărlanilor, sociopaților e mult mai ridicat decât stimulentul oamenilor cu bun simț care caută să fie vertical. Eu nu cred că există vreunul vertical. Deci căutăm toți să fim un pic mai buni, să stăm un pic mai drept. Dar stimulentul nostru e minor, al lor e pe supraviețuire. Adică ei, fără să fie în pozițiile alea, ar muri. Nu prea au ce să facă. Deci ar muri de foame, marea lor majoritate, deci în piața liberă, ar muri de foame. Marea majoritate, uite-te la ce ministri a educației ați avut. Deci, ăia mă gândeam cu groază cum să fie la profesor. Sunt niște îngrozitori. Deci cred că cel mai nemernic lucru ar fi să-l pui pe Liviu Pop la catedră. Și n-am nicio problemă să spun asta. Și sunt mulți la fel. Adică nu-mi imaginez pe vreunul la catedră din ministrii educației. Deci nu-mi imaginez, băi, deci cum să pui pe nenea sau pe tanti ăla să formeze generații de copii. Las mai bine, las să fie ministru, las să fie ce vrei. Și aici e partea unde pierdem. Că oamenii cu bun simț, în general, evită conflictul și nu-și doresc puterea. Și atunci noi trebuie să creăm un fel de grup de sprijin care să ajute oamenii ăștia să vadă că nu e adică că nu ar trebui să vadă puterea în poziția de ministru, ci ar trebui să vadă posibilitatea de a face bine. Și așa, încetişor, încetişor, cred că o să ajungem și acolo. Da. Asta e gândul, mă rog, super pozitiv al serii, aș spune. Doamna Elena Cuian întreabă așa: care este cea mai mare temere a dumneavoastră în ceea ce privește viitorul societății noastre? Dar cea mai mare speranță? Cea mai mare temere este să ne pierdem umorul. Deci aici mi-ar fi mie frică. Deci dacă nu, deci devenim prea încrâncenați. Deci nu, n-am nimic cu să ne plângem. E bine să ne plângem, că în felul ăsta devenim un pic mai buni. Dar încrâncenați e rău. Și partea asta de bă, hai să râdem e importantă. Cea mai mare speranță e că cred că am ajuns la un punct în care
am început să ne săturăm și am început să vedem mult mai clar cam cum ar trebui să fie o clasă politică. Cred că până acum am trăit așa în 30 de ani, încă nu ne-am dat seama, voi, cam cum funcționează democrația, cam de ce avem nevoie. Cred că acum începe să se construiască un grup îndeajuns de mare încât să poată să forțeze o schimbare. Eu nu m-am așteptat să am atât de mulți oameni care să voteze pentru mine. Am avut un pic de șoc, mai ales încă campania aia a fost făcută foarte din scurt. Dar e evident, e o nevoie de regândire a felului în care ne dorim o clasă politică. Că până acum am fost cam așa, hai bă, că merge și așa. Și sunt din ce în ce mai mulți oameni buni care sunt vizibili. Adică nu mai ai chestia aia cum era până, hai să zic, prin 2004-2005, în care aveam numai nenorociți vizibili. Deci nu era niciun... Nu, eu nu mi-amintesc din perioada aia Năstase un om care să-l admir acum. Să zic, bă, da, uite, era ăla care l-aș admira. E, acum, de vreo 4, 5, 6 ani, sunt oameni care sunt vizibili și pe care mă inspiră. Care mi-aș dori să-i văd și la putere. Și, adică în care am încredere că pot să facă ceva. Evident, ar trebui să aibă, nu, cum spuneai acolo, oameni în jur care să poată să-i vindece rapid și dur de prostie, pentru că puterea prostește câteodată. Și bănuiesc că mecanismele astea, pentru a nu călca strâmbă, sunt esențiale. Și vreau să te întreb, deși cumva cred că mi-ai dat răspunsul la întrebarea asta, eu, la fel ca mulți dintre colegii mei, am elevi și acolo, pe liceu, elevi mari, și acolo de multe ori se vede, se simte un framăt care acum 10 ani, să zic, nu exista. Copiii vor să se implice, vor să facă voluntariat, da. Se duc, fac tot soiul de chestii și deja sunt și eu suficient de vechi în sistem ca să-mi amintesc că nu așa stăteau lucrurile acum 10-15 ani. Mulți dintre copiii ăștia se gândesc, le trece măcar prin cap că ar putea să se implice mai departe în viața politică. De multe ori mă uit așa cu teamă, pentru că în mod evident lucrurile vor sta acolo altfel decât își imaginează ei la 17-18 ani. Dar întrebarea e, dacă ar fi să le dai un sfat simplu, adică, băi, mergeți pe calea asta sau dacă așa simțiți sau din potrivă fugiți mâncând pământul, ce ai făcut? Nu poți să fii om politic fără să fi făcut întâi ceva foarte bine. Deci nu poți să fii om politic promițând că vei face bine. Deci nu o să mai meargă lucrul ăsta. Deci o să trebuiască, ca să poți să ai o carieră politică, să fii făcut bine și bine demonstrabil pentru o durată îndeajuns de lungă, ca să poți să reziști în politică, adică ca să nu ieși din politică cum ies marea majoritate a politicienilor noștri, urâți cu spume și așa, sunt niște caricaturi. Deci Tăricianu, Ponta, Băsescu, toți au devenit niște... Adică mie scârbă de aici. Dacă ne poți da sfaturi pentru a comunica cu mai bine cu părinții copiilor mai dificil, cum i-ai numit tu. Bine, eu aș întreba și cum faci cu copilul, adică la modul foarte concret, cum faci cu copilul ăla care nu e dispus din primul moment să ai vreun comerț cu el. Adică, evident, copiii, ca orice altă ființă umană, fac niște categorizări. Te văd prima oară, ești prof, deci nu-i bine. Cumva apare natural atitudinea de sfidare sau de... Și de multe ori am observat că soluțiile tip la care apelează mulți colegi, alea de pu
pus la colț și arăta cu degetul și moralizare, multă moralizare, nu prea par să funcționeze. Cum faci? Și cu copiii și cu părinții. Încerc să găsesc lucrurile care le plac lor. Deci dacă găsesc ceea ce le place și ceea ce au nevoie, atunci am un atu. Atunci pot să joc. Dacă nu, nu prea am ce să fac. Dar e foarte rar că nu găsesc asta. Dar sunt convins că voi știți mult, mult mai multe decât știu eu. Adică cred că dacă voi discutați între voi, o să găsiți o mulțime de soluții la tot felul de probleme. Și treaba asta, cum ne punem noi capetele împreună și cum învățăm unii de la alții, e o chestie pe care noi nu prea am făcut-o. Și noi avem continuu tendința asta să căutăm liderul care le știe el pe toate, omniscient, cum zici tu. Și ăla nu există. Adică ăla există, dar există în capul nostru și cred că e, ne imaginăm cum am vrea noi să fim. Dacă acceptăm că nu o să fim niciodată așa și că, de fapt, e mult mai probabil că într-un grup de 50 eu să fiu încă unul dintre ei proști, să fie unul mai deștept și să mă leg de ideea ăluia, să încerc să o îmbunătățesc, atunci cred că câștigăm. Că, sigur, voi aveți o experiență uriașă care cumva nu aduceți împreună. Bine, e drept că ar fi treaba asta, ar fi treaba ministerului. Eu am întrebat-o la un moment dat pe ex, cumva eu am fost un pic de șef în perioada tehnocrată, doamne Anisie, și am întrebat-o la un moment dat, băi, dar voi faceți ceva să adunați toate experiențele astea pe online, să învățați ceva din ce au învățat oamenii aia? Și asta nu faci, deci noi am avut... Ok. Nu e fair ce o să zic acum, dar e vina așa voastră în că ați lăsat ministerul să fie atât de prost. Deci, voi aveți cel mai tâmpit minister posibil. Deci, e îngrozitor, sunt îngrozitor de mulți oameni foarte, foarte slabi în ministerul ăla și cumva, și asta nu înțeleg, de ce voi acceptați lucrul ăsta. Aici cred că pot să te ajut eu un pic. Adică pot să te ajut cu teoria mea, evident. Da, uite, și întreabă o colegă. Fiindcă nu protestați. Fiindcă nu vă strânge să spuneți, băi, ce ne dați voi e o tâmpenie. Și nu să zică unul dintre voi. Să ziceți toți. Adică că e una dacă vă strângeți, zic 2-3 și alta dacă zic 3.000. Semnați 3.000 o scrisoare, băi, tanti Georgica e tâmpită. Și scrisa la așa de dur ca să facă și știri, de să fie breaking news. 2-3.000 de profesori au zis că tântica e tâmpită. Deci, noi facem niște chestii ridicole. Deci noi continuăm pe tâmpenia asta, că copiii trebuie să aibă 8 clase ca să ajungă la profesională. Pierdem îngrozitor de mulți copii din cauza asta. Poți să recupereze la șansa a doua, deci tu ca să fii un instalator bun, nu trebuie să citești nici în original. Deci tu trebuie să fii un instalator bun. Dacă știi tabla mulțirii și știi să citești, e îndeajuns. Lasă-mă să fac școală profesională, să-mi obțin certificatul ăla că sunt instalator și să recuperez în timp ce fac școala aia profesională la șansa a doua ce pe Ion Slavici. Că asta îmi lipsește mie de la țevi. Că nu n-am citit... Da, văd că ești proprietare pe clasici în seara asta, da, sunt să zic așa. Furios de-a drept. Eu am o pe bună dreptate. Cum? Pe bună dreptate. Bună seara, Lăcrămea. Nu aveți pentru ce să ai microfonul. Nu ați făcut altceva decât să spuneți un adevăr pe care o parte dintre... profesorii îl recunosc, îl știu, sunt perfect conștienți de ei,
faptul că avem, cel puțin la limba română, o programă revolută, o programă veche de cel puțin 50 de ani, dacă nu poate mai bine, și o programă care nu are niciun fel de atractivitate pentru copil. Ai pune copilului în mână cireșarii în care se adună cireșarii și îl prind pe dușmanul poporului care pitea el aur acolo, cocoșii pe care îi furase de la gura poporului. Copiii nu înțeleg nimic din cireșarii și sunt în continuare forțați să citească cireșarii. Dacă îi spui lui despre Ion că pupa pământul, nu o să înțeleagă nimic. Dacă îl întreb ce făcea Ion dacă trăia acum, în momentul în care punea mâna pe pământul lui Vasile Baciu al lui Socrăsul, și el îți va spune, știu sigur, mie mi-a spus un elev chestia asta, mi-a spus petrecere cu manele, doamne. De ce mă făcea petrecere cu manele? Că altul a spus se ducea în Nuba. Nu se ducea doamna ăla în Nuba, ăla făcea petrecere cu manele să-l vadă bulbuc, să facă și ea cu bani în pălăutari, nu să se ducă și să-i bată pălăutari și să cânteia de frica lui. Deci, vedeți, bine, sigur că poate fi vorba și de felul în care te apropii de clasicul ăsta, știu și eu, aducându-l acolo, în mijlocul problematicii lor. Dar faptul că ei nu studiază Doina Ruști, care este o scriitoare extraordinară, faptul că nu studiază literatură română de extraordinar de bună calitate, care se publică de câțiva ani încoace, este numai dovada faptului că la minister, cum spuneați dumneavoastră, sunt niște tâmpiți. Și nu doar că sunt tâmpiți, ci sunt și probabil niște mici analfabeți și în niciun caz niște iubitori ai literaturii române, care în ultima vreme a dat scriitori de foarte mare valoare. Nu mă refer la Cărtărescu. Mă gândesc acum la o sumedenie de alți scriitori, cum este Florina Iliș, de exemplu, da, cum este Simona Antonescu, și se poate face foarte frumos studiu de roman SF în limbă română scris foarte bine, de roman istoric scris foarte bine, de roman social scris foarte bine. Și atunci, într-adevăr, aveți perfectă dreptate. Nu, sunt oameni care, dar vă contrazic într-o privință, îmi cer scuze că îmi permit să o fac. Vă rog, chiar. Și anume, vă contrazic în privința faptului că oamenii aceia de la minister nu fac bine. Ei bine, ei sunt convinși de faptul că fac bine. Tocmai această convingere a lor absolută că binele ăla pe care îl văd ei este singurul bine și lipsa de permeabilitate față de corpul profesoral, lipsa de discuție reală cu corpul profesoral, este cea mai mare problemă. Ei sunt cu totul și cu totul secționați, o fractură la nivelul ministerului și la nivelul școlilor. De cele mai multe ori nu cunosc problematicile din școli. Știu doar lucruri de suprafață și atât. Este posibil să fie doar un strat așa foarte subțire de la suprafață pe care ei să-l cunoască. Dar nu cunosc problematica reală din școli. Foarte clar habar n-au de vocațional. Deci vă dau un exemplu. Ultimul ordine mis de Câmpeanu legat de învățământul preuniversitar prevede practică făcută fizic de către elevii din școlile economice. Îi primește dracu pe elevii, da, exact, din școlile, da, economice acum, în context de pandemie, când magazinele și-au redus numărul de angajați proprii, tocmai fiindcă au scăderi de vânzări și pentru că reduc și ei riscurile, și pe urmă hotelurile unde și restaurantele unde ar putut să se ducă copiii ăștia la practică sunt evident restrictive cu măsurile astea. Iar el dă o măsură care nu se poate aplica pentru că nu îl primește agentul ecologic. Dovada faptului că ei sunt complet rupți de realitate. Dar convinși că au făcut bine pentru că, iată, uite, i-am dat copilului șansa să facă practică. Nu, doar pe hârtie i-am dat. Da, mulțumesc, Cremioara. Chiar te-ai enervat, înțeleg, că a fost camera închisă. Valeriu, să ne spui mâine și unde depunem CV-urile ca să ne angajezi după emisiunea din seara asta. Dragilor, acum ca să glumesc un pic sau să glumesc încă un pic, încep să înțeleg și eu cum am reușit să
producem la BAC la un moment dat fraze memorabile de genul Ion, asta e pe bune de acum câțiva ani, Ion i-a băgat Anei mâna sub fustă ca să pună una pe pământul ei. Începem să înțelegem de unde și până unde. Doamna Adriana Ciocănel întreabă așa: cum îți explici faptul că statul român își permite totuși să piardă atâta resursă umană și atâta potențial în mod sistematic de atâția ani, zeci de ani? Păi asta, că încurajăm prostia. Deci proștii se simt încurajați. Că se înconjoară de pupincuriști. Deci e efectul ăla foarte nenorocit. Tu ești în minister și ești bun în minister. Vine un ministru tâmpit, imediat tu pleci. Da, bă, ce rost ai să-mi bat capul cu ministrul ăsta? E, ministrul ăla își pune în loc pe cineva care e un pic mai prost ca el, ca să simtă el deștept. Cei care sunt sub omul ăla, dacă sunt bun la ceea ce fac, pleacă și ei. Și atunci următorul care îl angajează e tot unul mai prost ca el, ca să simtă și el mai deștept. Sau ruda lui, sau așa mai departe. Ce avem în momentul de față e o deprofesionalizare cumplită și, din păcate, Ministerul Educației suferă cam cel mai mult. Că voi aveți, sunt oameni care sunt în minister de 30-35 de ani acolo. Deci oamenii ăia normal că nu mai au nicio legătură cu învățământul, că ei se duc la minister doar. Și trăiesc în bulele lor acolo. Ceea ce mă duce cu gândul la o altă chestie pe care ai scris-o în lista aia de, nu știu cum să le spun, de principii. Spunea acolo așa, apropo, pot pune cu acordul tău la dispoziție, colegi. Da, te rog. Spunea acolo așa, să promovezi oamenii mai buni ca tine, chiar dacă n-au avut norocul să se afle în poziția în care te afli. Mi se pare un principiu fundamental. Să vezi potențialul în oameni, să recunoști că sunt mai bun ca tine, măcar în anumite privințe, și să le dai, până la urmă, modul, nu? De a produce efecte. Că despre asta e vorba. Să le dai spațiu de manevră și instrument. Mă gândesc. Da. Deci rolul unui manager e să îi asigure pe oamenii pe care îi conduce că sunt, au spațiu să se manifeste cât mai bine, cât mai productiv, cât mai eficient. Deci ăsta e singurul tău rol ca manager. Rolul tău ca manager nu e să fii tu cel mai deștept, ci să aduci cei mai deștepți oameni să lucreze împreună. Ăsta e singurul tău rol. Pare simplu așa. Păi da, noi nu înțelegem, deci noi nu avem roluri de manager. Noi avem roluri de Dumnezei. Deci toți oameni, deci șocul meu în perioada aia scurtă, de 8 luni cât am fost prin guvern, a fost să înțeleg că toată lumea era obsedată de cum ajung ei să fie Dumnezei. Deci obsesia lor nu era, bă, ajung în poziția asta și caut oamenii care sunt cei mai buni, care să mă ajute să ducem, să facem țara asta să meargă mai bine. Era, ajung în poziția aia și fac ce-mi trece mie prin cap. Bă, n-are cum ce-ți trece ție prin cap să fie cel mai deștept lucru. Probabilitatea care e zero. Șansele, da. Da. Care-s șansele? Întreabă cineva, așa, de fapt spune o chestie și după aia întreabă, doamna Iralia Vasile. Așa, ador felul direct în care vă expuneți ideile. Dar am și o întrebare. Mai aveți prieteni? Oh, o grămadă, da. Asta mă, de fapt, am un pic prea mulți prieteni. Tot mai încerc să scap din când în când. Da. Acum, deci prietenii sunt puși aici în între ghilimele. Nu știu dacă era chiar la propriu sau la figurat. Da, bănuiesc că ai și Nu, am foarte mulți. Nu, am foarte mulți oameni. Ți-am zis, mă simt inspirat de foarte mulți oameni și foarte, foarte, foarte norocos că am atâția oameni senzaționali în jur.
Și cumva e, adică asta îmi dă și încrederea că trebuie să continui să fiu așa direct, să, deci că fac ceva bine dacă numărul oamenilor ăstora chiar crește. Iar faptul că îmi fac dușmani, asta e, e parte din, e, e o chestie pe care un competitiv ca mine îl caută. Dacă n-ai dușmani, înseamnă că nu faci ceva bine. Care să-ți, care să-ți poarte pica, nu vorba când te cuvânt. Monica, da, vrei să întrebi? Îți amintesc, Doru, că menționai la început că îl vei întreba pe Valeriu legat de porpagaj, dar înainte de asta... Cred că întrebarea colegii noastre de dinainte, în care spunea cum își permite statul român să piardă atâta resurse umane, eu cel puțin cred că se referea și la migrația foarte puternică, la faptul că sunt atâția adolescenți, atâția oameni tineri care ori nu iau examenele, ori nu au niște rute profesionale în care să se găsească și preferă de multe ori să plece la munci foarte grele în străinătate. Și societatea românească este din ce mai diminuată și pierde foarte mult prin pierderea acestor oameni. Plus că educația lor este de proastă calitate din responsabilitatea statului, în principal, felul în care arată relația lor cu educația. Și mulți dintre ei au un potențial extraordinar. Și oricum, felul în care arată relația lor cu școala este... Întrebarea cred că era cum anume își permite statul român să aibă genul ăsta de responsabilitate minimală. Păi nu știu, deci eu cred chestia asta e, e la limita pentru mine a criminalității. Deci, mi se pare că indolența factorilor de decizie e aproape criminală. Deci noi pierdem, și zic asta din, încă o dată, sunt o mulțime, eu știu o mulțime de profesori senzaționali. Din păcate, am întâlnit mult prea mulți directori de școli care sunt nesenzaționali. Da, încerc să găsesc un, un cuvânt drăgușel care să exprime ceea ce... niște nenorociți, că n-am cum să zic. Adică ăsta e un eufemism, ai să zic că sunt niște nenorociți. Da. Pe care doi fix în cur de ce se întâmplă copiii din, din lumea lor. Care habar n-au nimic despre viața copiilor lor. Și în felul ăsta noi pierdem... Deci nu mai știu, era, făcusem cât am fost în guvern, calculasem, erau vreo 150.000 de copii pe care îi pierdeam. 150.000 la fiecare generație. Deci, enorm. Care abandonau școala. E, asta se datorează investiții astea, din nou, criminale în învățământ. Deci noi investim 2% sau sub 2% în educație. Iar investițiile care le facem în educație sunt și ele făcute super corupte. Că, faptul că aceeași editură câștigă toate contractele, că aceiași oameni sunt angajați pe sume foarte, foarte mari să facă tot felul de chestii pentru minister, că în continuare avem, angajăm Banca Mondială, deci am, era treaba asta care pe mine m-a șocat. Deci noi am avut secretarul de stat la Ministerul Educației, a angajat Banca Mondială pe un contract de ăsta enorm, deci pe foarte, foarte mulți bani, să ajute ministerul. Imediat ce au venit tehnocrații, femeia s-a dus și a lucrat la Banca Mondială pe contractul pe care i-a semnase.
din partea ministerului. Și asta se întâmplă continuu. Deci, numai că avem foarte puțin bani alocați, dar banii aia sunt în general sifonați. Deci noi dacă am avea o alocare a banilor, așa cum ne-a promis domnul președinte, și aici iarăși mi se pare lipsă de curaj din partea voastră, încă domnul președinte a promis România educată. Bă, care e România educată? Ei, aici avem nevoie să zicem mult mai dur, băi. E nevoie să alocăm banii ăia, încă altfel ne ducem de râpă și ne ducem accelerat de râpă. Deci e inadmisibil că noi băgăm bani în avioane F-16. Deci și nici măcar treaba că nu suntem, sunt foarte puțini oameni care se pricep la avioane. Deci ăla sunt niște nenorociri de avioane. Deci n-ai ce să faci cu ele. Deci băgăm, cheltuim îngrozitor de mulți bani pe un armament de care noi nu avem nevoie. Nu ne trebuie la nimic. În loc să punem banii aia către... Să ținem copiii ăștia în școală, să ne asigurăm că avem o resursă umană capabilă să facă față pieței care e din ce în ce mai competitivă, să ne plătim oamenii ca lumea, să nu mai fim fraii Europei, deci au nevoie nemții să le culegem noi Pastrnacul, ne ducem să le culegem Pastrnacul, că noi suntem mai fraieri. Am să pun totuși întrebarea care deja cred că stă pe buzele tuturor. Cum ai ajuns în portbagaj? Băi, am încurcat, deci începusem să lucrăm din ce în ce mai mult cu fetele și atinsesem niște fete care erau în atenția găștilor de mafioți din Ferentari. Și acolo e un amestec de prostituție și vânzare de droguri care e foarte, foarte productiv. Și atunci am supărat una din găștile ăștia, care oamenii au venit, m-au întrebat cine sunt, spus cine sunt, m-au băgat într-un părbagaj, m-a buvnit râsul în părbagaj. Păi nu, dar m-am gândit, bă, și ce o să faceți? Deci ce dracu faceți cu mine în părbagaj? Deci ce puteți să faceți? Că știe lumea, știe cine sunteți, sunteți nebuni. Și m-au dus, am mers deci de la 136 până la unde întoarce tramvaiul la lui. Mi-au dat drumul, au râs după aceea, am râs unii cu alții. A fost o chestie de hai să ne te impresionăm un pic, să vedem dacă ți-e frică. Deci cumva sfatul tău ar fi dacă ajunge bine, eu sunt ferit că eu nu încap în niciun portbagaj pe care îl cunosc, dar dacă ajungem acolo, totuși să nu ne panicăm prea tare, adică sunt bune șanse să fie totuși un bluff, nu așa spune. A, clar, la gangsterii din Ferentari, da, e un bluf. Ok. Încă o întrebare și spune-ne așa, ne întreabă cineva care a fost, bănuiesc că o să fie greu de răspuns la întrebarea asta, dar suntem toți curioși. Care a fost momentul cel mai emoționant din activitatea ta? Dacă ar fi să alegi unul. Când a câștigat Totonel, deci când a câștigat Totonel locul 2 pe țară la dans sportiv, atunci am avut așa o catarsie. Asta este am început și țin minte, m-a sunat Florin, eram într-o întâlnire. Am început să țopăi ca nebun. Întâlnire, nu știa nimeni cine e Totonel, ce s-a întâmplat, dar eram super fericit. Deci Totonel era un puș, ca să vă și zic. Deci totul, când l-am luat pe Totonel, nici măcar nu recunoștea numărul 1. Deci eu nu știa că 1 e 1. Avea 9 ani, arăta ca și cum avea 5 ani. Stătea cu... Și măsa era la pușcărie, ștaxul era la pușcărie. Stăteau cu 3 unchi, dintre care unul dintre unchii lui se considera că el era convins că e Iisus. Deci toți erau pe droguri super dependenți.
o soră mai mare, care avea 16 ani, care și-a era pe droguri și avea și SIDA, și o soră mai mică, super ambițioasă, și Andreea e o super poveste. Deci Andreea încă fac, deci acum m-a sunat încă are nevoie de meditații la matematică și la engleză, încă termină liceu. Se chine să termine liceu. Da. Pe puștiul ăla, deci l-am ținut la școală, da? Ai de capul meu. Deci avea memorie zero și făceam cu el, deci eram în mașină și întrebam, tot în el, 3 ori 7. Stea, se gândea, număra așa pe 21. 7 ori 3. Stea, iară se gândea. 21. 3 ori 7. Iarăși. 21. 7 ori 3. 21! Bravo, tot în el! Da. Și a ajuns un puști chiar fain. Lăcrămeara, te ascultăm. Așa, eu sunt cu mitul mai prietena. Da, eu îl urmăresc pe Valeriu Nicolae de mai mult timp pe Facebook și unul dintre lucrurile care mi se pare mie remarcabil și pe care l-a spus de altfel și astăzi este această credință că noi toți până la urmă suntem proști și că tare bine să recunoaștem faptul că avem momente de prostie, uneori chiar de prostie crasă. Lucru cu care sunt întru totul de acord. Și cred că o mare problemă a școlii noastre, în general, și cred că și a noastră ca părinți, dar a școlii în mod special, este aceea că nu le permitem copiilor să greșească. Și nepermițându-le copiilor să greșească, într-un sens, le blocăm comunicarea. Văd lucrul ăsta tot timpul la elevii mei care îmi spun, păi nu, dacă greșim, mai bine nu spunem nimic. Las-o așa, spune-o tu așa, păi da, dar eu nu știu gramatică. Las-o așa, spune-o așa, fără să știi gramatică, dar spune-o. Ori școala noastră, țintind tot timpul către acei olimpici despre care a vorbit și dumnealui și raportându-se permanent la acel procent de olimpici internaționali pe care îi vedem de fiecare dată întâmpinați lor la avion atunci când se întorc de prin vreo țară străină în care ne-au reprezentat, tocmai pe copiii care nu au șansele pe care le-au copiii aceia olimpici, îi uităm. Și ei formează, de fapt, majoritatea. Pentru că în spatele tuturor acestor olimpici este un aparat extraordinar de bine uns și uns cu bani, ca să fie foarte clar, în care intră părinți și meditatori. Ei nu sunt produsul niciunei școli din care vin. Ei nu sunt produsul Colegiului Xulescu. Ei sunt, de fapt, produsul unor mulți ani de pregătit, unui timp pe care l-a petrecut familia cu ei, în discuții, în educația lor și așa mai departe. Deci în spatele lor este o mică armată de oameni care a lucrat în sensul ăsta. Dar majoritatea copiilor noștri nu au această armată și este bine ca ei să greșească și ca noi să le spunem că pot să greșească, că e foarte bine să facă lucrul ăsta, pentru că așa pot nu doar să primească feedback-ul ăla negativ de la noi, dar pot să primească și feedback-ul pozitiv, că până la urmă poate să iasă ceva foarte bun din lucrul ăsta. Faptul că nu le permitem să greșească, chiar și acest sunt prost, pe care nu ni-l spunem poate nouă înșine, poate să fie, cred, o greșeală, cel puțin în sistemul nostru educațional. Da. Mărturisesc, Lăcrămeara, că eu înțeleg perfect ce spui. Mie mi-a fost întotdeauna foarte ușor să admit că greșesc și mărturisesc că unul din puținele lucruri pe care le înțeleg foarte greu. De unde blocajul ăsta psihic și dificultatea asta de a admite greșeala absolut firească și explicabilă în procesul. Întreabă, Doina, întreabă o chestie. Ce aș face dacă aș fi ministru educației? În primul rând, n-aș fi niciodată ministru educației, încât mă simt capabil să fiu ministru educației. Adică aș zice, băi, hai să găsim pe ăla care e chiar bun de ministru educației. Ai partea de curaj, sigur că aș avea. Adică pentru treaba e încă ce nu înțeleg miniștrii noștri în general, încă rolul lor nu e să fie
să le facem statuie. Rolul lor e să facă bine. Iar pentru a face bine trebuie să-ți asumi niște riscuri. E, oamenii, din cauza că noi am promovat în politică oameni care au promis că vor face bine și nu oameni care deja au făcut bine, înseamnă că ei nu au de unde să piardă. E, eu vreau, deci ideea mea ar fi să susțin oameni care au de unde să piardă. Deci ei se duc acolo cu un, cum să zic, cu un suport foarte puternic pentru lucrurile foarte bune pe care le-au făcut și atunci pot să intre în conflict cu mafioții din sindicate. Că dacă te uiți la sindicate și la istoria sindicatelor în România, te apucă groaza. Deci, marea majoritate a foștilor șefi de sindicate au fost parlamentari și acum sunt în niște sinecuri la stat pe sute de mii de euro. Deci, cele mai bine plătite sinecuri la stat sunt ocupate de foști sindicaliști, care au fost sindicaliști când erau sindicaliști, erau și consilieri județeni și directori în același întreprindere, iar nevestele lor erau și ele șefe pe acolo. Deci sindicatele și o bună parte a sindicatelor din învățământ sunt niște nenorociri. Da, Jimmy Hoffa era un mic copil, așa e. Tocmai asta întrebam, Valeriu, pentru că în momentul în care vrei să faci o reformă adevărată, este momentul în care îți asumi faptul că vei schimba planurile cadru, că vei schimba programe, ca atare probabil că unii oameni nu vor mai preda poate ceea ce predau acum și că va fi nevoie de o relocare a personalului din învățământ, a cadrelor didactice sau o perfecționare, o schimbare de disciplină și așa mai departe. Și atunci, în momentul în care vrei să faci o schimbare de plan cadru, nu numai sindicatele, dar și profesorii. Tu ai văzut ce s-a întâmplat acum când au vrut să modifice planurile cadru. Nimeni nu vrea să renunțe la o oră de la o clasă din disciplina lui. Da, dar atunci sunt o parte din profesor. E chestia cu procentul ăla de 1 la 9. Deci noi vedem o chestie negativă, e la fel de puternică ca 9 chestii pozitive. E, tu dacă ai crește, deci dacă ai reușit să crești în popularitate un educator senzațional și sunteți mulți care sunteți profesori cu har, care ați făcut o grămadă de chestii. E, oamenii ăștia noi trebuie cumva, oameni ca mine și alții ca mine care ne pricepem la comunicare, scopul nostru ar trebui să fie să vă promovăm pe voi. Și voi să vreți să fiți promovați. Că în momentul în care deci, un om ca, hai să spunem, un profesor foarte bun, foarte admirat de elevi, foarte admirat de colegii lui care a avut rezultat. E, dacă omul ăla ajunge ministru, atunci el are deja un suport foarte puternic cu care pe care se poate baza în lupta cu sindicatele. E, toți, Liviu Pop ce suport a avut? Încă Liviu Pop a fost și el șef de sindicat. Deci, despre ce vorbim aici? Cate Andronescu. Deci sunt ridicol după ridicol. Deci, Câmpeanu, să fim serioși. Deci mi-a venit în cap așa un posibil titlu de carte, știi, de la Liviu Pop la Liviu Rebreanu, sau invers, de la Liviu Rebreanu la Liviu Pop. Mai am două întrebări. Recunosc că intenționam așa cumva să port discuția spre final, în primul rând ca să nu abuzăm de tine și de timpul tău. Pentru că eu unul aș sta până mâine dimineață. Bine, trebuie să-mi spunem și Cosmin dacă avem Zoom-ul atât timp la dispoziție. Băi, eu la nou am alt Zoom, deci ca să fim clar. Ok, repede, două întrebări. Și după care te lăsăm să pleci la următorul Zoom. Din Zoom în Zoom. Întreabă domnul Alexandru Fechete, așa, puteți să numiți, ați spus de oameni de bine, oameni buni. Da, din Ministerul Educației. Puteți să numiți 5 oameni de bine care lucrează în Ministerul Educației sau dacă nu, 5 profesori. Ca să zic așa. A, da, pot să fac o listă mult mai mare de profesori, de oameni din minister.
N-am lucrat în Ministerul Educației, am lucrat cu Ministerul Educației și am întâlnit acolo doi, dar stau prost cu numele, am întâlnit doi oameni foarte buni, foarte capabili. Unul lucra la, deci era la, se ocupa de partea de sport în, minister, în Ministerul Educației, un tip foarte fain. Nu mai țin minte, un domn mai în vârstă, dar și a plecat curând, după ce am plecat eu, a plecat și el din minister. Și mai era o doamnă la învățământul tehnic, care se, la învățământul profesional, cum ar veni, care era foarte, foarte frustrată de ce se întâmpla în minister. Dar de, pot să zic în Ministerul Muncii. Deci în Ministerul Muncii, unde am fost eu secretar de stat, erau câțiva oameni senzaționali care țineau întregul minister. Deci întregul minister stătea pe, hai să zic, 4-5 oameni. Restul erau praf. Dar oamenii ăia simțeau și descurajați și e și un pic rău, încă n-ai cum să separi. Deci tu când vorbești, băi, în generalizăm, vrem, nu vrem, că așa funcționăm, generalizăm. Și nu poți să zici, băi, administrația noastră e praf, cu excepția lui Tănțică, Mișu și Pandele. Și spui așa, băi, e... după aia îți dai seama, mă, stai că am făcut o nedreptate, că oamenii ăia nu merită chestia aia, dar e foarte, foarte greu să fii precis de fiecare dată. E, și asta e unul dintre riscuri. Ultima întrebare, Valeriu, înainte să îți mulțumim și să îți spunem că evident te mai așteptăm, vine de la Sofia Poșir, care întreabă așa. Și sincer, și eu aștept cu mare interes răspunsul la întrebarea asta. Nu considerați că ar trebui să comunicăm cu elevii care își țin camerele video închise, microfonul închis și nu reacționează niciun fel? Eu am avut foarte puțin din ăștia, dar ei există, spre bune. Adică el vezi contul conectat, dar e zero intenția de a interacționa. Eu întotdeauna, de exemplu, unul dintre principiile mele e 4-4-2. Deci eu dacă am patru oameni care sunt ok, patru oameni care sunt neutri și doi care mă urăsc, sunt super bine. Și atunci asta e. Deci dacă calculez procentual, nu cred că ai cum să răspunzi la, să rezolvi toate, să satisfaci tot pe tot, și mai ales că educația online e o mizerie, deci nu suntem pregătiți pentru ea. Deci, din senin trebuie brus să fiți toți specialiști la educație online. Deci, eu am lucrat pe educație online din 2001. Nu am cum să, nici acum nu știu o soluție, am avut tot fel de studenți și nu am o soluție pentru. Și în plus, toate studiile ți arată că nu ai cum să funcționezi într-un classroom, deci într-o chestie online, cu mai mult de 15 la care îți trebuie 2 facilitatori. Deci 2 minim. E, voi aveți, câți aveți în clasă? 25 de elevi, sunteți de unul singur și anul ăsta v-a specializat pe educație online. Deci absurd, cererile de la voi sunt absurde. Și atunci 35 de copii, vai de capul meu. E, trebuie să accepți că o să pierzi o parte din 30, că n-ai ce să faci, asta e. Deci, și mi se pare, asta e iarăși o chestie care e dureroasă, încă în general oamenii cei mai buni, profesorii cei mai buni, se distrug. Adică ei se distrug pe ei, că așteaptă, deci au așteptări mult prea mari de la ei și nu au grup, voi nu aveți grupuri de suport. Deci nu aveți grupuri de suport. E o chestie, acum vorbesc serios, câți dintre voi ați avut, v-a dat ministerul, a zis, sau nu știu, școala, bă, uite, aveți pe an 10 ore gratuite la psiholog. Că din salariile pe care le faceți voi, mă îndoiesc că vă puteți permite
Și ca să nu mai zic că sunt o grămadă de oameni care zic, bă, adică cum mă trimis la psiholog, dar ce-s nebun? Ai și... Îl găsești pe la bun care te rezolvă într-o ședință. Da, exact. Îți rezolvă toate problemele. Valeriu, mulțumesc foarte mult. Și eu mulțumesc tare mult. A fost o încântare. O să o las pe Doina să tragă concluziile sau să zică ultimul cuvânt sau cum o fi. Eu un mersi și ținem aproape unii de alții. Succes mult în ce faci. Doina, și eu mulțumesc și vouă. Mult, mult succes. Valeriu, eu îți mulțumesc că ai fost cu noi și că ți-ai făcut timp să ne povestești din experiența ta. Eu sper că mulți dintre cei care ne-au ascultat au învățat, între ghilimele, că se pot face foarte, fapte foarte bine, că se poate, da, se poate să faci fapte bune și se poate să ajungi făcând fapte bune atât de departe cât ai ajuns tu. Și mi-aș dori să rămânem cu concluzia că avem de învățat de la oameni, dar și noi trebuie să dorim să învățăm. Și noi trebuie să dorim să luăm modele și noi trebuie să fim modele pentru elevii noștri și pentru colegii noștri. Eu vă mulțumesc pentru tot. Și sper că nu o să se termine aici colaborarea cu tine și poate ne mai înveți cum să facem să creăm. Nu mai să vă învăț eu, că eu n-am ce să vă învăț. Voi aveți ce să mă învățați pe mine. Deci mai avem mai multă experiență decât am. Ei, da, dar trebuie să mai învățăm comunicare, să mai învățăm cum să poate creăm grupuri de suport, poate creăm grupuri să mai molipsim așa lumea de făcut fapte bune și să molipsim lumea de făcut grupuri de făcut fapte bune. Pentru că, da, e ok să faci o faptă bună așa individual, dar să te unești și faci fapte bune în grup, e mult mai bine și mai eficient. Mulțumim frumos tuturor! Și eu mulțumesc tare mult! Seară cât mai bună! La revedere! La revedere!